Cel putere
nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, că a Ta este împărăția, slava și puterea. În numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh. Amin. Pentru ce te zbați în patim și în păcat, pe Iisus cel răstignit și înviat, să-L primești, că El e mare și e bun cu fiecare, ori și când. El te caută prin lume sus. Să-L primești, că El e mare și e bun cu fiecare, ori și când. El te caută prin lume suspină. De ce fugi de jertfa crucii tot mereu? Că ea ne-a spălat păcatul cel mai greu. Tu nu vezi că viața trece, vine moartea, groapa-i rece pe vecii. Iar sufletul în iadul curgi. Tu nu vezi că viața trece, vine moartea, groapa-i rece pe vecii. Iar sufletul în iadul curgi. De ce râzi de rugăciune și de post, de biserica cu slujbele cu rost? Tu nu știi de rugăciune, ce amară înșelăciune te-a rănit și te-a amăgit Satana cel smintit. Tu nu știi de rugăciune, ce amară înșelăciune te-a rănit și te-a amăgit Satana cel smintit. Azi biserica te cheamă cu al său glas, ca să vii la rugăciune în orice ceas și să asculți slujba cea sfântă în altar îngerii cântă lui Iisus. Heruvim cu aripi multe vin de sus și să asculți slujba cea sfântă în altar îngerii cântă lui Iisus. Heruvim cu aripi multe vin de sus și toți cântă cu preoții într-un cor. Nevăzuți de ochii noștri ai tuturor, numai de ființe alese și le-au dat daruri prin mese Duhul Sfânt, ca să întărească credința pe pământ. Numai de ființe alese și le-au dat daruri prin mese
trimise Duhul Sfânt ca să întărească credința pe pământ. Credința cea ortodoxă a lui Iisus, cu șapte taine curate, cum le-a spus. Cine trupul lui primește, cu Iisus se împărtășește, dragul meu. El trăiește cu nădejdea-n Dumnezeu. Cine trupul lui primește, cu Iisus se împărtășește, dragul meu. El trăiește cu nădejdea-n Dumnezeu. Și măicuța lui cea sfântă îl va păzi cu puterea Sfintei Cruci, îl va umbri de satana cel smintit, ce pe creștine i-a amăgit ca un hoț, și îi trage în rătăcile mai pe toți. De satana cel smintit, ce pe creștine i-a amăgit ca un hoț, și îi trage în rătăcire mai pe toți. Prorocia mincinoasă s-a înmulțit și satana multe sate a dobândit, forme de secte amăgitoare, de suflete pierzătoare pe pământ, fulind preoția și lucrul cel sfânt, formând secte amăgitoare, de suflete pierzătoare pe pământ, fulind preoția și lucrul cel sfânt. Să nu te lași amăgite, iubitul meu, de satana cel smintit, dușmanul tău. Vino-n biserica sfântă, cu icoane împodobită, dragul meu, și răsplata o primești la Dumnezeu. Vino-n biserica sfântă, cu icoane împodobită, dragul meu, și răsplata o primești la Dumnezeu. Biserica cea sfințită să n-o uiți, că izvor de viață de la Sfinți Părinți, în ea vei găsi lumină, mântuirea ta de plină, ori și adevărul este unul pe pământ. În ea vei găsi lumină, mântuirea ta de plină, ori și când. Adevărul este unul pe pământ. Pământul sale-i trecător, iar tu, omule, în lume călător. Azi ești tânăr
și în putere, frumusețe, bani, avere, dobne de. Mâine o mână de țărână tu mai ești. Azi ești tânăr și în putere, frumusețe, bani, avere, dobne de. Mâine o mână de țărână tu mai ești. Toate se vor schimba ca și cum n-au fost. Se va schimba pe vecii al vieții rost. Fiecare își va lua plata după cum îi va. Dragul meu, peste toate împărății va Dumnezeu. Fiecare își va lua plata după cum îi va fi fapta. Dragul meu, peste toate împărății va Dumnezeu. Biserica nu poate fi închisă, chiar dacă adunările se închid. De veacuri a rămas necompromisă, chiar dacă a fost hulită, interzisă, că în dreptul ei nu oamenii decid. Biserica nu poate fi stopată de virus, pandemii sau vreun decret. Biserica cea sfântă și curată, din suflete de sfinți este formată, urmașii lui Iisus din Nazaret. Biserica nici când nu se răcește, doar catedrale părăsite-s reci. Biserica e vie și trăiește, căci răscumpărătorul ei domnește. Iisus e Domn și împărat în veci. Biserica nu poate fi oprită, oricât ar fi să vină în viitor, ea este de Iisus Hristos zidită și are temelia neclintită. Ea e turma prea iubitului păstor. Biserica nici când nu se învechește, chiar dacă ani s-au scurs vreo 2000, oricâte au fost și-or fi, le biruiește și zi de zi mereu se pregătește de sărbătoarea care va veni. Biserica nu poate fi distrusă, chiar de-i lovită sau trântită jos, dar niciodată nu va fi răpusă, atâta vreme cât va fi condusă de Marele Păstor, Iisus Hristos. Biserica nu poate fi golită, cât membrii ei pe din lăuntru splini. Biserica e mireasa cea iubită, care de Domnul ei va fi răpită în locul plin de slavă și lumini. Biserica va trece peste toate și știm că încercări vor mai veni, trăind credința vie în unitate, păstrând în inimi cugete curate, răbdând până la sfârșit, vom birui. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire
s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez într-o iertare a păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Sinaxar. Astăzi, 1 noiembrie, biserica noastră drept măritoare face pomenirea sfinților și făcătorilor de minuni fără de arginți, Cosma și Damian, fiii Teodotei celei din Asia. Acești sfinți se trăgeau de neam din pământul Asiei, din tată Elin și din maică creștină, al cărei nume era Teodota, care, rămânând vădvă de bărbatul său, cu bună voie i-a învățat pe ei tot felul de virtuți, și fiind discusiți în toată știința, lăsând altele, au iubit pe cea care da tămăduirea sufletească și trupească, tămăduind toată boala și toată slăbiciunea, nu numai oamenilor folosind, ci și animalelor. Drept aceea nu au vrut să ia ceva de la cineva, ci în dar tămăduiau și fără de plată, petrecându-și așa bine viața lor și cu dreaptă credință în pace săvârșindu-se, s-au așezat cinstitele lor moaște la locul numit Pereman. Tot într-o această zi, pomenirea sfintelor mucenițe femei, Chiriena și Iuliana, acestea au pătimit pe vremea împăratului Maximian și era Chiriena de la Tars din eparhia Ciliciei, iar Iuliana era din cetatea Rosonilor. Deci, fiind prinse și constrânse de guvernatorul Marcian, nu s-au lepădat de Hristos. Pentru aceea, Chirienei i-au ras capul și ostașii fără de omenie o purtau despuiată prin cetatea Tarsului, înconjurând-o de 4 ori. Și aducându-o la cetatea Rosonilor, au aruncat-o în foc cu Sfânta Iuliana și așa și-au săvârșit mucenicia lor. Tot într-o această zi, pomenirea sfinților mucenici Chesarie, Dasie și a altor 5. Acești sfinți, fiind prinși la Damasc și cercetați cu felurite chinuri, mai pe urmă și-au primit moartea prin sabie. Tot într-o această zi, pomenirea sfinților sfințiți mucenici Ioan, episcopul, și Iacov, preotul. Aceștia au fost pe vremea lui Savorie, împăratul Persilor, învățând cuvântul credinței și îndemnând pe mulți la dreapta credință, au fost prinși de slugile împăratului și, chinuindu-i cu multe feluri de chinuri, și-au luat sfârșitul prin sabie, dându-și sufletele lui Dumnezeu. Tot într-o această zi, biserica noastră drept măritoare face pomenirea sfântului mucenic Ermeningeld. Acesta s-a născut din tată ce se chema Liuvingeld, regele goților celor mai din lăuntru, care tot cu neamul lui era arian. Deci, învățându-se dreapta credință de la Leandru, episcop ortodox, și mâniindu-se tatăl său pentru aceasta, îl lua și cu bine și cu rău în toate zilele, iar sfântul era neschimbat și nebiruit.
pentru care lucru întâi l-a lipsit tatăl său de moștenirea împărătească și legându-i mâinile și picioarele, l-a închis într-o temniță întunecată. Deci, fiind praznicul Paștilor, a trimis tatăl său pe popa cel arienesc să-l ispitească să se plece să-l cumince cu tainele arienești, dar el nu s-a plecat, ci scârbindu-se l-a gonit. Fiind întristat de aceasta, Liuvingeld, tatălui cel mai înrăutățit decât fiarele, a poruncit să-i taie capul acolo în temniță unde se afla legat. Și după ce i-au tăiat capul, s-au pogorât cântări și versuri îngerești împrejurul trupului fericitului, împreună cu făclii care, minune înfricoșătoare, a pornit pe toți credincioșii spre frica lui Dumnezeu, iar pe ucigaș l-a înspăimântat și l-a tulburat și îl silea să se pocăiască de păgânătatea ce a făcut. Și nu a trecut multă vreme și l-a lovit pe ucigaș o boală care îl scotea din minți, deci chemând pe Leandru, bine cinstitorul episcop, și ridicând împărat pe fiul său cel mai mic, Recader, l-a rugat să-l învețe și pe acesta, asemenea precum învățase și pe mucenicul Ermeningeld. Și zicând acestea, a murit. Iar Recader, primind sămânța ortodoxiei, a întors și pe cei de sub stăpânirea lui să fie și ei ortodoxi cu dânsul. Și iată cum a lucrat pronia lui Dumnezeu, că a lăsat să fie omorât Ermeningeld pentru evlavie, iar prin mijlocirea morții lui a adus pe tot neamul la credința ortodoxă. Tot în această zi, pomenirea sfinților mucenici Ciprian și Iuliana, care prin foc s-a săvârșit. Tot într-o această zi, pomenirea sfântului cuviosului noului mucenic Iacov cel Nou, împreună cu doi mucenici ai lui, Iacov diaconul și Dionisie monahul, care prin sugrumare s-au săvârșit la anul 1520. Cu ale lor sfinte rugăciuni, Doamne miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Cele 10 porunci. Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, care te-a scos din pământul Egiptului, din casa robiei. Să nu ai alți dumnezei afară de mine. Să nu-ți faci chip cioplit și niciun fel de asemănare a nici unui lucru din câte sunt în cer sus și din câte sunt pe pământ jos și din câte sunt în apele de sub pământ. Să nu te închin lor, nici să le slujești, că eu, Domnul Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu zelos, care pedepsesc pe copii pentru vina părinților ce mă urăsc pe mine până la al treilea și al patrulea neam. Și mă milostivesc până la al miilea neam către cei ce mă iubesc și păzesc poruncile mele. Să nu iei numele Domnului Dumnezeului tău în deșert, că nu va lăsa Domnul nepedepsit pe cel ce ia în deșert numele Lui. Adu-ți aminte de ziua odihnei ca să o sfințești. Lucrează 6 zile și-ți fă în acelea toate treburile tale, iar ziua a șaptea este odihna Domnului Dumnezeului tău. Să nu faci în acea zi niciun lucru, nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta, nici sluga ta, nici slujnica ta, nici boul tău, nici asinul tău, nici orice dobitoc al tău, nici străinul care rămâne la tine. Că în 6 zile a făcut Domnul cerul și pământul, marea și toate cele ce sunt întrânsele, iar în ziua a șaptea s-a odihnit. De aceea a binecuvântat Domnul ziua a șaptea și a sfințit-o. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta ca să-ți fie bine și să trăiești ani mulți pe pământul pe care Domnul Dumnezeul tău ți-l va da ție. Să nu ucizi, să nu fii desfrânat,
să nu furi, să nu mărturisești strâmb împotriva aproapelui tău, să nu dorești casa aproapelui tău, să nu dorești femeia aproapelui tău, nici ogorul lui, nici sluga lui, nici slujnica lui, nici boul lui, nici asinul lui și nici unul din dobitoacele lui și nimic din câte are aproapele tău. Amin.